Bun venit la o nouă întâlnire cu noi românii. Ziua României, 1 decembrie, a fost sărbătorită și în Toronto. Iată câteva secvențe needitate, mai multe imagini săptămâna viitoare. Distinguished members of the Legislative Assembly, ladies and gentlemen, dragi compatrioți, on this festive occasion of the national holiday of Romania, we celebrate the unification of Transylvania with Romania, which happened in 1918, and also not only the unification of the province of Transylvania, but also of provinces, of historical provinces of Bessarabia and Bucovina. Pentru început, un reportaj de la o expoziție de fotografie a artistului Florin Zanfirescu. Vizionare plăcută! Stimați români, este încă o dată o deosebită plăcere pentru mine să fiu alături de dumneavoastră. Suntem în mijlocul unei expoziții de artă digital-fotografică pe care am montat-o la Theodora Art Gallery, 214 Avenue Road. Așa ca și anul trecut, sunt inspirat încă o dată de știință și încerc să exprim ideile pe care le-am găsit foarte interesante, superbe în domeniul științific, să le exprim în artă. Anul trecut am vorbit despre principiul entropiei care macină orice în universul acesta. În 2015, anul acesta, vorbesc despre gânduri, despre de unde ne apar sentimentele, emoțiile, gândurile. Este un domeniu în care știința încearcă să exploreze, încearcă să se uite, încearcă să înțeleagă și ne-am dat seama că oricât ne-am uitat în gânduri, nu le găsim atunci când analizăm creierul uman. Vedem numai neuroni, vedem chimie, vedem molecule, dar nu vedem de unde apare gândul, de unde apare sentimentul, de unde apar toate lucrurile astea care fac esența de a fi uman. Unii zic că este vorba despre religie. Și odată ce ne ducem noi, este the soul, sufletul. Eu am alte păreri, pentru că sunt un adept al științei. Mă gândesc totuși că toate lucrurile astea de care ne minunăm și pe care nu le găsim atunci când analizăm la microscop o bucățică de creier, toate lucrurile astea apar datorită efectelor asupra celulelor neuronice a principiilor fundamentale din mecanica cuantică. Ce înseamnă asta? Înseamnă că noi suntem sensibili la gravitația planetei în care ne-am născut, pe care trăim. Suntem sensibili la exploziile solare care trimit constant asupra noastră influențe, trimit radiații, trimit neutrino, trimit tot felul de particole încă nedescoperite. Suntem sensibili la gravitațiile altor planete, la gravitația Lunei, la gravitația planetei Saturn, Venus, Marte. Suntem sensibili la exploziile care vin de la quasari, transmise către noi de miliarde și miliarde de ani. Suntem sensibili la tot ceea ce noi numim Quantum Mechanics World. Este foarte posibil ca noi, creierul nostru, creierul uman, să fie sensibil la câmpurile gravitaționale, la efectele vânturilor solare, la multe alte câmpuri gravitaționale care ne înconjoară și care vin din tot universul, de la Marte, de la Venus, de la stele, de la Calea Lactee.
toate lucrurile astea sunt niște vibrații, niște unde care afectează legăturile neuronice, care afectează modul în care noi ne dezvoltăm. Unii sunt mai sensibili la forța gravitațională și devin poate artiști, alții mai sensibili la forțele solare și devin poate oameni de știință. Iar între cele două feluri de gândire, de sensibilitate, este o pleiadă infinită de expresii pe care unii sau alții reacționează diferit. Deci ăsta este ideea de la care am pornit. Opera de artă la care am ajuns într-o serie de fotografii care au fost realizate exact pe baza principiilor astea de gândire și care reprezintă într-un mod artistic o viziune a ceea ce se întâmplă în creierul uman. Am folosit lentile, am folosit mecanisme de ceasuri vechi, bucățele de lemn, fire de cupru, tăieturi de tablă, tot așa de cupru sau de bras, frânturi de hârtie, frânturi de pânză băgate în ceară și pe care am imprimat formule matematice, formule fizice ale domeniilor quantum mechanics. Și am încercat să realizez un fel de instalații care conțin în ele imagini, așa zise, ale memoriilor pe care le-am avut din anii precedenți. Memorii care conțin cai, memorii care conțin frunze, memorii cu pânză de corăbii. Deci, cum vedeți, pe parcursul expoziției întâlniți o reprezentare artistică a unor idei în care încearcă să sugereze de unde ne vine esența sufletului, esența gândirii, esența emoțiilor. Viorel Rusu, din pasiune pentru oameni, agentul tău imobiliar în Toronto și GTA. Sună și întreabă tot ce-ți dorește casa. Se apropie sărbătorile și cu ele odată muzica sărbătorească. Mă refer la colindele locului, Christmas carols, ca să le spun pe nume. Sunt frumoase și, fără umbră de sarcasm, convingătoare. Asta atunci când le auzim în cadre potrivite cu mesajul lor. Invazia și inflația de colinde însă le devalorizează și știți bine la ce mă refer. Pe orice post muzical de radio auzim aceleași colinde în diverse interpretări. Nu știu cum se face că toți, aproape fără excepție, cântăreții mai mici sau mai mari, simt brusc în preajma sărbătorilor nevoia să își pună amprentele vocale pe cele mai frumoase și mai duioase colinde. Poate din lipsă de inspirație pentru alte proiecte muzicale, poate pentru un bănuț în plus sau poate din pură sinceritate spirituală. Cu radioul și TV-ul să zicem că ne descurcăm cu invazia colindelor deoarece putem schimba canalul. Mai greu însă în lift, prin parcări sau chiar în toalete. Acolo toleranța se diminuează. Îmi imaginez acele scene din Walmart-urile americane în care cumpărătorii s-au luat la bătaie în Vinerea Neagră pentru a pune mâna pe un produs sau altul, bătăi întâmplate pe duioase acorduri de Jingle Bells sau Silent Night. Îmi plac colindele locale, să nu mă înțelegeți greșit. Le fredonez atunci când îmi intră în ureche de pe undeva prin preajmă. Îmi plac și cele românești, chiar mai mult. Și este normal să fie așa. Casa în care am intrat e de binecuvântat. După legea creștinească, numele să-și împlinească și între lumânări aprinse, mesele să-i fie întinse și încărcate cu bucate, să trăiți în sănătate și în uniere și în cinstire, când ne-ați dat adăpostire. Pe podele de nuiele duc copii în palme stele, să le lase pe la case unde-s gazdele miloase. Și cu dragoste creștină duc copii în pumn lumină. Drumul-i greu, zăpada-i mare, vin copii pe cărare.
să tot taie neaua în două, duc copii în generouă. Și tot cântă din colinde până cerul nu-i oprinde, până vremea nu le-o trece pe poteci sub lună rece. Prin puioare de nisoare duc copiii în suflet soare, să-l împartă cu iubire ca un leac de împlinire. De tot răul care îngheață duc copiii în cântec viață, și în cuvinte daruri sfinte de la Dumnezeu Părinte. Toți le poartă să le împartă de Crăciun din poartă în poartă, și din poartă până în casă dure de lumină lasă. Să rămână în casă toate la mulți ani cu sănătate. I'd like to introduce you to the greeting figure that we have in the visitor center. The greeting figure holds his hands, his arms up like this. And in the Coast Salish culture, particularly the Stalo culture, which we're representing here, of the Aboriginal people of this area, the greeting figures were often put out in front of some of the longhouses when there was a potlatch or friends expected on a special visit. So you can see that having the arms raised like this and having a large figure carved would show up in front of the longhouse. We think a lot of totems along this coast, large totems that are carved, but they weren't common in this area up the Fraser River. This would be about the largest kind of figure that you'd see, and it was more of a peace and a welcome. We're not hiding anything, we're opening our arms to you in welcome, and so that's how we like to greet you coming into Fort Langley. Pus în termeni simpli, istoria, ca disciplină, reprezintă repovestirea experienței umane. Veniți poate de pe continente sau locuri unde civilizații puternice și-au lăsat mărturiile de timpuriu, s-ar putea să neglijăm adevărata dimensiune a relativ scurtei istorii a vestului Canadei, raportând-o, să zicem, la vârsta piramidelor egiptene. Totuși, dacă încercăm să ne uităm mai mult împrejurul nostru, aici, în British Columbia, vom găsi locuri, clădiri, monumente și evenimente cu nimic mai prejos decât istoria cu care suntem obișnuiți venind din Europa sau Asia. Trebuie doar să ne reamintim că, deși istoria colonizării vestului canadian este recentă, aceste pământuri au fost populate în continuitate de aborigeni, începând cu peste 8 milenii în urmă. La numai 50 de kilometri est de Vancouver, muzeul în aer liber de la Fort Langley este unul dintre aceste locuri. Desemnat obiectiv istoric canadian, micul avampost al negustorilor de piei prețioase nu inspiră la prima vedere monumentalitate, dar odată trecându-i pragul te simți întors într-o altă epocă, respirând istoria unor locuri îndepărtat necunoscute, așa cum poate le-a apărut și celor care cu aproape 200 de ani în urmă le descopereau pentru prima dată.
Istoria modernă a British Columbiei începe cu anul 1778, când legendarul explorator James Cook stabilește primul contact cu nativii acestor locuri și primește în dar blănuri de animale. It used to be a Hudson's Bay Company trading post many years ago, the first non-native community in the whole Lower Mainland. There were thousands of First Nations people here along the Fraser River and around the inlet where Vancouver lies today. And now, of course, it's a very different place. But when you come back to Fort Langley and visit, we still have the Hudson's Bay Company post, and there's one original building which we'll be visiting today. And I encourage anyone, if you would like to know more history about BC, to start with the fur trade time period, and then it leads you into all of the wonderful, fascinating characters and history to do with British Columbia's founding. Fort Langley lies upriver from where the contact to the ocean is, simply because ships would bring up all of the trade goods this far, so that commencing from there, all the trade goods could work their way up into the interior at all the other forts up in BC. For example, Fort St. James, Fort Kamloops, Fort Yale, Fort Hope, all there at one time to trade whatever could make money for the Hudson's Bay Company. Fort Victoria, which some of you may know on Vancouver Island, Fort Victoria was once a fort as well for the Hudson's Bay Company, and it, as well as Fort Langley, very much relied on each other for the trade supplies coming all the way from England into Juan de Fuca Strait here, coming to Fort Victoria, then by smaller vessel in to Fort Langley. There, that vessel would pick up all of the furs from the interior of BC, which we used to call New Caledonia, given by the French fur traders coming from Quebec, which called this area New Caledonia because it reminded many of the Scottish workers for that company of their homeland. So all those furs would make their way downriver by canoe, by horseback, or by dog or man to get to Fort Langley to be carried away overseas by a ship. Succesul comercial al acestor resurse devine peste noapte uriaș, piețele europene, dar și asiatice, cotând la valori considerabile aceste blănuri exotice. Urmarea este un exod al vânătorilor și negustorilor de piei prețioase către țărmurile Pacificului de Nord, în 1794. Văzând potențialul economic, marile puteri ale acestor timpuri, Marea Britanie, Statele Unite, Rusia și Spania, devin foarte interesate în finanțarea expedițiilor de explorare a noilor teritorii. Totuși, Marea Britanie profită de prezența companiei Hudson Bay în nordul Americii și începe să construiască avanposturi de-a lungul bazinului fluviului Fraser, cu scopul de a colecta pieile de la vânători și băștinași și a le trimite apoi tot pe calea apei la Londra. So if you were related to one of the women inside the fort through marriage, say you were a chief or a chief's brother from that family that she was from, you would be permitted to come into the gate like we're doing today. And you would go into the gate, there would be a guard there asking you what you're there for. Remember, this was a trade fort. They wanted trade partners. They weren't about to shoot you or hurt you, but they just wanted to check what your interest was, how much you had to trade, what you were doing there, and what you were bringing in. Of course, after all the pleasantries, which would be smoking a pipe first and sharing the news. Astfel, primul avampost este înființat în 1794 la Fort St. James, iar apoi în 1805 la Hudson's Hope. În 1827 este construit Fort Langley. Apărați de zidurile fortului, mica colonie începe curând să progreseze și datorită căsătorilor mixte dintre angajații companiei Hudson Bay și femeile aborigene. Familiile acestora aveau dreptul să intre în fort și să facă schimburi comerciale, diversificând astfel potențialul economic al micii localități. Everything in the trade shop would be calculated at a rate of beaver pelts that was exchanged for it. So there was no dollars, there was no cents, there was no need for a euro. Here it was the amount of cranberries had to equal a certain amount of beaver.